Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în pești. Să vedem așadar despre ce este vorba pe parcursul întregii luni. Pentru început, pe 3 iulie a avut loc evenimentul de lună plină din Capricorn, din casa voastră 11. În casa a 5-a, în Rac, soarele va luminat această lunație. Casa 5 are legătură cu copiii, cu bucuria vieții, cu pasiunea, arta, creația, romanța și iubirea. Este de asemenea și casa copiilor. În opoziție, în casa 11 avem grupurile sociale din care facem parte, visurile noastre înalte, idealurile, planurile de viitor. O lună plină, după cum bine știm, vine cu finalitate sau cu nevoia de a corecta deciziile luate în ultimele 6 luni. Arhetipul Capricornului dorește precizie în tot ceea ce atinge. Este un arhetip patriarhal care vine cu organizare, structură, limitări, dar și succes. Această lună plină spune în felul următor: cine ești tu acum, în ce grupuri sociale te învârți, alături de ce oameni ești în acest moment, cine te înconjoară pentru a ști ce vei deveni în viitor, care este structura ta, la ce visezi și cum îți poți realiza țelurile. Puteți ajunge la concluzia că nu sunteți în locul potrivit și lângă oamenii potriviți. După cum spuneam, luna plină vine cu o nevoie de a finaliza, de a trage o concluzie. Pentru că țelurile voastre sunt înalte sau pentru că v-ați schimbat aspirațiile, idealurile și grupurile sociale din care faceți parte nu mai sunt corespunzătoare nivelului vostru de așteptări. Totodată, Capricornul este și arhetipul imobiliar. Puteți ajunge la concluzia că vreți să vă așezați la casa voastră, că vreți să vă asumați responsabilitatea pentru viața voastră și cine sunteți, astfel încât să deveniți, într-un viitor apropiat, o versiune mai bună de a voastră. Mergem mai departe și pe 10 iulie, Marte, planeta acțiunii, intră în Fecioară, în casa voastră a 7-a. Casa a 7-a este casa parteneriatelor, casa clienților, casa afacerilor, casa justiției, casa persoanei voastre de interes cu care sunteți într-o relație de lungă durată sau într-o căsnicie. Practic, casa relațiilor conștiente 1 la 1 sau casa în care regăsim contractele noastre, semnate sau spirituale. Aici o energie de foc într-un semn de pământ, cum este cel al Fecioarei, care este de altfel și arhetipul cel mai organizat din întreg zodiacul, în opoziție cu semnul vostru, aduce structură, energie vitală și organizată, minte limpede și lucidă în demersurile legate de parteneriatele voastre. Aveți energie acum să realizați ceva alături de omul vostru drag sau să intrați într-un parteneriat cu cine vă doriți sau să aduceți noi clienți în afacerea voastră dacă sunteți antreprenori sau să încheiați contracte noi de muncă, să semnați noi oferte de muncă, pentru că Fecioara este arhetipul prin care noi ne punem în serviciul celorlalți, este arhetipul care vrea un echilibru între viața personală și viața profesională. Acest tranzit va aduce vouă în casa relațiilor foarte multă structură, dinamism și succes. În continuare, pe 17 iulie, avem parte de evenimentul de lună nouă din Rac. Ne întoarcem în casa a 5-a. Casa în care noi ne purtăm ca niște copii, bucuria vieții noastre, casa unde suntem creativi, casa copiilor, a romanțelor, a riscului și a aventurilor de o noapte. O lună nouă înseamnă intenții noi, direcții noi, iar Racul este semnul siguranței, al familiei, al părinților, al trecutului și al rădăcinilor noastre. În acest context ne putem trasa noi direcții, noi intenții, noi dorințe. În relațiile de iubire pot apărea aici pretendenți cu care acum să începeți o relație de iubire, alături de care să vă simțiți în siguranță, alături de care să regăsiți bucuria vieții, precum un copil. Tot aici, copiii voștri, dacă sunteți părinți, pot avea sau vă pot anunța idei noi, planuri noi, să se mute, să se stabilească la casa lor, să fie independenți,
Puteți acum să vă ocupați de acele proiecte creative pentru care aveați anterior dubii sau poate erați confuzi, pentru că vor avea o șansă reală de reușită. De mare interes va fi și retrogradarea planetei Venus în Leu, în casa voastră a 6-a. Casa 6 este casa serviciului nostru în favoarea celorlalți, casa voluntariatului, casa echilibrului dintre carieră și casa noastră, casa sănătății mentale, psihice, emoționale și fizice. Casa mentorilor. Venus este planeta banilor, guvernatoarea relațiilor, a stimei de sine, a proprietăților, a bunurilor materiale. Iar leul este bucuria vieții, sufletul, inima, dorința noastră arzătoare și ceea ce ne face pe noi fericiți. O perioadă de retrogradare aduce introspecție, aduce trecutul înapoi în prezent pentru o perioadă limitată de timp, astfel încât în această perioadă pot reapărea din trecut emoții vechi, locuri pe care le-ați vizitat anterior sau persoane din trecut cu care ați avut o relație, poate la locul de muncă, sau poate colegi cu care ați lucrat anterior, sau poate locuri prin care ați mai fost anterior în delegații, să fie acum de interes pentru voi. Tot aici pot reapărea mentori din trecut, oameni cu care v-ați sfătuit și care v-au ajutat, pentru a vă da încă o dată o mână de ajutor. Într-o perioadă de retrogradare se mai poate întâmpla să ne simțim în acest context, Venus retrogradă în Leu, deconectați de la inima noastră, de la sentimentele noastre, fie să nu le putem exprima pe deplin, să nu știm exact ce ne bucură, fie să dăm pe afară, să fim exuberanți, să exprimăm prea mult. Cheia succesului aici este o poziție de echilibru, mai ales pentru că această perioadă de retrogradare a planetei Venus durează 40 de zile. Venus își reia mersul direct pe 4 septembrie, când lucrurile vor reintra pe un făgaș normal. Cu aceeași provocare ne-am întâlnit și în 2015, pentru că Venus retrogradează în aceeași zonă a hărții natale odată la 8 ani. Poate găsiți similarități între acum și 2015 pentru a le putea depăși mai ușor. Tot pe 22, în aceea zi, soarele intră aici în Leu, în casa a 6-a, va veni cu energie creativă, cu dinamism, ca să puteți depăși provocările legate de Venus, de rutina voastră de zi cu zi, de nemulțumirile care pot apărea acolo, poate de sacrificiul pe care îl faceți inutil sau vă sacrificați poate pentru cauze pierdute sau în relații. Munciți prea mult și nu ar trebui, sunteți remunerați poate mai puțin decât ați merita. Soarele aici va duce vitalitate și optimism și puterea de a trece peste absolut orice provocare. Să vedem ce ne spune și energia cărților oracol. Vă doresc tuturor să aveți o lună iulie minunată și să vă bucurați de soare, de vară și de tot ce aveți voi mai bun în viață. Primul mesaj pentru voi este infinitul și potențial nelimitat. Numărul 43, casa 4, casa 3, dar și suma lor, casa 7. Sau Marte în Fecioară, care va aduce la nivel de relații și de parteneriate potențial nelimitat. Să vă desfășurați în plină voie în chestiunile legate de casa a 7. Fie primiți ajutor de la prietenii voștri foarte buni, fie relația la care voi vă gândiți acum, pe care o aveți sau pe care o doriți. Poate deveni foarte stabilă dacă voi reuși să vă stăpâniți emoțiile. Cu arhetipul Fecioarei în casa 7, aveți toate șansele să deveniți lucizi, organizați și foarte pragmatici în deciziile pe care le luați în relații. Nimic nu se pierde, totul se transformă. Aceasta este tema pentru voi în iulie. Avem fluturele, metamorfoza, nimic nu se pierde și totul se transformă. Și iată cum pentru voi aici este la suprafață perioada de retrogradare a planetei Venus din 22 iulie. 22 este un număr maestru care vorbește despre a construi, a pătrunde în amintirea trecutului, a rezolva ce mai era de rezolvat acolo, a depăși momentul, a integra fricile noastre, pentru că are legătură și cu fricile noastre,
a ne recâștiga stima de sine, a ne reconstrui imaginea și stima de sine și a merge mai departe. Casa a patra are legătură cu racul și avem o lună nouă în rac pe parcursul acestei luni, în casa iubirii, în casa bucuriei, a pasiunii. Puteți transforma la nivel de relații de iubire, de romanță, de îndrăgostit lucrurile. Pot apărea noutăți, ceva neașteptat și solid. La nivel de relații, iată, 35, casa 3, casa 5, după cum spuneam, comunicarea. Puteți întâlni pe cineva cu care acum să intrați într-o relație sau relația voastră alături de persoana voastră dragă se sudează, se îmbunătățește și se transformă ceva. Aveți potențial nelimitat să atingeți lucrurile la care vă gândiți, trebuie doar să manifestați cu încredere și cu precizie, pentru că înaltul preot este aici, el reprezintă instituția. Următorul mesaj este luna sau emoțiile. Avem 23, casa 5, unde se petrece luna nouă în rac, iar luna este guvernatoarea racului. Emoțiile noastre sunt la cote foarte înalte. Pot da pe afară, așa cum am precizat anterior, sau îmi pot trasa noi direcții. La nivel de relații, de parteneriate, să schimb felul meu de a fi, să mă schimb acum, să-mi fac un upgrade, să mă îmbunătățesc. Pentru că îmi schimb și locul, îmi schimb și norocul și grupurile de prieteni din care fac parte, poate îmi dau seama că am nevoie de altceva, că trebuie să evoluez pentru a fi bine în viitorul meu. Pentru voi energia este axată foarte mult pe casa a 5-a, pe casa copiilor. În cazul în care vă doriți copii și nu ați putut concepe, este o șansă acum să ajungeți să fiți părinți, dacă vă doriți acest lucru. Un ciclu ia naștere aici, ceva nou ia naștere aici pentru voi în luna iulie. Următorul mesaj, binecuvântare, bunăstare, stare de bine. Merită să creezi ceva. Foarte interesant pentru că energia creativă aparține tot casei a 5-a și iată cum înaltul preot, stabilitatea vine pentru voi aici și vorbește tradiția. Este o lună în care vă întoarceți la ceva tradițional sau puneți bazele unui nou proiect stabil. Și aici avem numărul 26, casa 6-a, casa a 2-a, banii. Serviciul, puteți începe un nou serviciu mai stabil. Vă stabiliți la nivel financiar un nou plan de economii. Vă stabilizați la nivel financiar de asemenea. Respirați practic ușurați, fără teamă în luna iulie. Alchimia și creatorul, din nou casa a 6-a. În relații, sunteți un creator, puteți atrage pe cine vă doriți voi în această lună, cu siguranță, atâta vreme cât nu vă veți sacrifica. Puteți atrage serviciul potrivit, puteți fi foarte apreciat la locul de muncă sau puteți face ceva foarte nobil, voluntariat, pentru că vorbim despre casa a 6-a, voi să fiți în serviciul celorlalți și să contribuiți la o lume mai bună. Tema voastră de interes este fericirea, starea de bine și soarele. Soarele în rac pentru voi este benefic, soarele în leu pentru voi este benefic. Energia focului vă ajută să ieșiți așa puțin din amorțeală sau dintr-o stare de nostalgie recentă cu care poate v-ați confruntat. Bucuria vine din mesaje și din comunicare. Ce creați voi acum se va propaga pe o scară foarte mare, pe un termen foarte lung. Să vedem ce ne spune și energia tarotului pentru pești, luna iulie. În relație, planul material, planul emoțional. Relație, plan material, plan emoțional. Cine sunt? Să vedem. Doi de spade, 9 de spade, regina de spade,
Asul de spade, gânduri, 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 forma noastră de a comunica, care până acum a fost interioară. V-ați abținut. V-ați abținut foarte mult în anumite privințe, mai ales în relații. Și în luna iulie, energia vă susține și vă ajută să vă învingeți teama de a spune ce gândiți sau de a spune cu voce tare ce vă doriți. Aveți un soi de trezire, de conștientizare care vă ajută să vă puneți pe picioare și să mergeți mai departe către visul vostru, să atingeți visul vostru, să transformați din energie în materie, din eter în concret, lucrurile pe care le doriți voi aici. Dacă sunteți persoane singure, faptul că sunteți singuri aici v-a încurcat o perioadă, v-a făcut să vă izolați, să vă temeți, să fiți foarte temători. Posibil unii dintre voi să fiți singuri după un divorț recent, dar care acum nu vă mai dă bătăi de cap. Ajungeți la o conștientizare că libertatea voastră este un dar, veți fi foarte lucizi, foarte coerenți și puteți începe să comunicați cu cineva. În primul rând cu voi înși să vă găsiți starea interioară de bine, starea interioară de a fi bine voi cu voi înșivă. Dacă sunteți căsătoriți aici, ați traversat o perioadă de discuții în care poate ați avut parte de neplăceri. Ați fost așa un pic pierduți în mintea voastră, dar cumva și pe voi energia vă ajută să vă adunați gândurile și să vedeți cu claritate următorul pas. Sau cum puteți spune lucrurilor pe nume sau cum omul de lângă voi acum poate spune lucrurilor pe nume. Iar dacă sunteți în separare, această perioadă v-a afectat atât de tare emoțional încât v-ați închis în cochilia voastră, ați fost foarte retrași din punct de vedere social. Cu luna plină care s-a petrecut pe 3 iulie, aveți ocazia acum să ieșiți în lume, să vă bucurați, să vă asumați cele întâmplate, pentru că știți, pentru că veți vedea semne, sincronicități, că veți fi bine. Să vedem mai departe ce ne spune 2 de spade pentru cei singuri. Regina de cupe. Sunteți melancolici sau vă temeți să nu fiți răniți în iubire. Aici am semnul Taurului. Venus este guvernatoarea relațiilor și a iubirii și în perioada de retrogradare vă trimite înapoi în trecut, vă aduce înapoi emoțiile, oamenii din trecut, locurile pe care le-ați vizitat, tocmai pentru ca voi să vă recăpătați încrederea în voi și vă stima de sine și să vă reconectați cu cineva foarte drag vouă. Pot apărea discuții cu Venus retrogradă și despre bani și despre iubire. Pentru cei căsătoriți, Regina de monede, stare de bine, vă recăpătați controlul la cârma vasului. Rolul în familia voastră este recunoscut, apreciere, aveți totul sub control, stare de abundență, îndeletnicirile voastre sunt apreciate și vine această perioadă cu o stare de mulțumire. Sunt mulțumit de familia mea, de ce am realizat până acum. Vă schimbați puțin perspectiva și priviți într-o oarecare măsură cu recunoștință la lucrurile pe care le aveți. Aveți 3 regine până acum, să vedem dacă este și a 4-a. Pentru cei în separare, Spânzuratul. Spânzuratul este arhetipul pești, care spune trebuie să te eliberezi de credințe, trebuie să te detașezi, să capeți o nouă perspectivă asupra lucrurilor și să capeți luminare, să vezi lucrurile dintr-un alt unghi și să te eliberezi de sacrificiu. Dacă sunteți separați de cineva, este pentru că înainte trăiați într-o stare de stres, de teroare, unii dintre voi de abuz psihologic, sau într-o stare de insomnie, de anxietate continuă. S-a produs această separare, această pauză între voi doi, pentru ca voi să redeveniți sau să deveniți regina de spade, să gândiți lucid și să faceți click cu realitatea, să vedeți foarte coerent și foarte sincer ce se întâmpla acolo, pentru ca ulterior să decideți în această perioadă cu planeta relațiilor în retrogradare dacă era un târg corect sau nu, dacă erați în relația corectă sau nu.
și în funcție de ceea ce decideți, să luați acțiunile în consecință. Ce ne spune 9 de spade aici? Cavalerul de cupe. Nu știu dacă sunt iubit sau nu. Din nou semnul taurului l-am aici și fluturii, metamorfoză și transformare. Dacă până acum vă simțeați cumva lipsiți de apreciere, iată că acum pentru toți, aici cineva vă transmite gânduri bune, vă transmite semnale. Dacă sunteți la depărtare, cineva vă transmite semnale, fie energetic, fie telepatic, fie real, verbal, prin mesaje, prin imagini, pentru că așa funcționează arhetipul peștilor, vizual, prin imagini, prin filmulețe, prin care voi să înțelegeți că aveți posibilitatea să reluați relația, însă să fiți conștienți de emoțiile voastre. Ce creați, aia primiți. Mai departe, pentru asul de spade, avem luna, guvernatoarea racului. Mă simt acum în siguranță în relațiile mele de iubire. Pentru cei singuri apare cineva care vă curtează sau poate apărea cineva care vă curtează. Dacă voi eliminați, iată, povara, vă transformați durerea, jalea, tristețea, gândurile voastre și vă reumpleți sufletul cu optimism, cu bucurie, cu vindecare. Pentru cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva. Pentru cei care sunteți căsătoriți, emoțiile voastre nu sunt uitate, nu s-au risipit emoțiile. Acolo există încă emoții și veți vedea cumva de la partenerul vostru semne de apreciere sau prin ce spune, prin ce face, mai exact aici, că sunteți apreciați, că au sentimente pentru voi, că vă iubesc. Iar pentru cei în separare, v-am spus, prin semne, prin imagini, prin clipuri. Mai departe, pentru regina de spade, avem 6 de bâte. Succesul vostru vine din minte limpede. Când mintea este limpede, lucrează armonios. Când sunteți odihniți și nu 9 de spade, aveți capacitatea să judecați la rece și să materializați alchimist fiind lucrurile pe care vi le doriți. Adică să nu mai vedeți ceva tragic, ci să luați lucrurile așa cum sunt, să intrați într-o sferă de acceptare care vă duce către succes, către materializare așa cum vă doriți voi. Din nou, asul de spade, o confirmare. Unii dintre voi semnați niște acte cu Marte în Fecioară acolo, care poate însemna rutină de zi cu zi, căsătorie. Cineva vă poate cere în căsătorie. Puteți relua o conexiune stabilă, foarte stabilă. Puteți în sfârșit intra într-o relație, într-un trai și într-o rânduială, așa cum îi șade bine omului să aibă. Încă o carte aici pentru voi. Ce aduce luna iulie în relații? Să te lași purtat de pasiune. Pasiunea este în casa a 5-a și pasiunea este și în casa a 8-a, la un nivel foarte profund, așa și psihologic. La nivel de casa a 5-a lucrurile se schimbă, veți fi curtați, vă recăpătați bucuria de a trăi, treceți printr-o transformare. Copiii voștri au parte de niște realizări, sunt acceptați într-o instituție de învățământ, au parte de o realizare și găsesc un serviciu nou. Voi puteți avea parte de aceste lucruri, semnați niște acte sau căpătați claritatea pe care v-ați dorit-o de foarte mult timp. Pasiunea aceasta înseamnă mă las purtat de vânt pentru că energia mă duce în locul potrivit, lângă oamenii potriviți mie. Pentru cei singuri o carte, pentru luna iulie. Focul. Dacă nu ești atent și acțiunile tale sunt unele necugetate, poți ajunge într-un conflict. Un conflict preponderent interior, pentru că dacă nu ai încredere în tine, nu întâlnești pe nimeni, dacă nu ai încredere în tine, te cerți cu partenerul de viață, soțul, soția, dacă nu ai încredere în tine, suspini după persoana de care ești acum separat sau separată. În acest context, acțiunile vă fac impulsivi. Focul este bun pentru că el inițiază, puteți avea succes
prin a iniția, dar trebuie îmbinat elementul foc cu pământ. Marte în Fecioară în casa 7 a relațiilor. Adică tot ceea ce inițiez trebuie să fie foarte bine organizat, structurat, să fiu atent la detalii și să nu vreau stelele de pe cer, ci să vreau lucruri concrete, scurt și la obiect. Pentru cei căsătoriți, vântul schimbării, mediul tău înconjurător va trece printr-o tranziție. După cum spuneam, materializați o schimbare. Veți vedea în partenerul vostru o schimbare în bine. Este mai pasional deodată pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi comunică, nu-i mai tace gura. Iar pentru cei separați, lupul. Fii atent în cine te încrezi. Pentru voi aici, cu acest as de spade, s-ar putea să vină către voi niște vești pe care voi va trebui să le cerneți foarte rațional și să vedeți ce permiteți la nivel de informație energetică să intre în viața voastră și ce nu. Mai departe de atât, s-ar putea să vă fie testată intuiția, astfel încât voi să ajungeți să înțelegeți ce mesaje vă transmite persoana de care sunteți separați sau să înțelegeți că poate de multe ori tăcerea este răspunsul final. Să vedem acum la nivel de plan material. 7 de monede, cavalerul de monede, 8 de monede și justiția. Dacă aici ați avut foarte multe spade, aici aveți foarte multe monede. 7 de monede. O situație stagnează sau trebuie să aveți răbdare în semnarea unui nou acord, unui nou tratat, unui nou document, unei noi oferte de serviciu, unui credit, unor acte pe care le așteptați de mult sau al unui divorț pentru unii dintre voi, al unui partaj, al unui parteneriat de afaceri mai poate fi aici. Aceasta este energia casei a 7. O nouă ofertă, ceva concret primiți pe masă, un nou serviciu, sunteți promovați, primiți bani în plus sau pe lângă serviciul vostru mai apar în luna iulie diverse activități prin care să câștigați bani în plus. Tot aici mai poate fi vorba despre un concediu, o călătorie unde vi se recomandă să fiți cumpătați și să cheltuiți fix atât cât vă permiteți pentru a nu ajunge ulterior să intrați în dezechilibru. Pentru alții dintre voi aici puteți avea un câștig într-o instanță, lucrurile s-au desfășurat foarte greu, se pun acum în mișcare și aveți șanse și potențial nelimitat să respirați ușurați, să vă bucurați. Ce ne spune justiția aici? Aici este și o karmă a banilor pe care o puteți depăși acum prin alchimie. Să înțelegeți de ce vă este teamă de bani și de succes. Pentru că vă este teamă de bani și de succes. 10 de cupe, reușită la nivel în plan material, în plan fizic, în plan financiar, un serviciu nou, armonie la locul de muncă, niște bani în plus care vin către voi, bani pentru casă, rezolvați ceva la nivel de casă, renovați ceva, începeți un proiect nou care dă roade, care se materializează și își întoarce investiția. La nivel emoțional, 6 de monede, 8 de spade, 9 de monede, regele de spade. Extraordinar de amuzant. Spade și monede. Gânduri. Pot oare. Așa este luna pentru voi. 8 de spade vorbește despre frică. Și am avut regina de spade acolo în primele cărți etalate și aici avem regele de spade. Îmi este teamă că ne-am răcit. Dacă sunteți separați, îmi este teamă că îi este foarte bine fără mine. Sau întrebarea, oare cum îi este fără mine? Așa pare de la distanță, prin poze, prin clipuri și prin mesajele subliminale pe care persoana la care vă gândiți voi le postează. Dar atenție, uitați-vă dincolo, cuvintele au dublu înțeles.
Regele de spade poate însemna aici un medic care vă ajută să vă restabiliți sănătatea, un medic pentru care acum obțineți o programare sau evitarea unui medic. Am crezut că am ceva, dar am evitat provocarea. Pentru alții dintre voi absolviți niște cursuri, aveți o reușită, urcați un nivel, treceți un prag, finalizați ceva care vă bucură foarte mult și vă dă foarte mare încredere în voi înșivă. Vă eliberați pe parcursul lunii iulie de strânsoarea convingerilor proprii, de închisoarea minții. Vă eliberați pur și simplu, ieșiți în natură, ieșiți în lume și faceți pași așa către bucuria vieții, pentru că va fi o lună foarte bună pentru voi, plină de lucruri concrete, palpabile. Ce înseamnă 8 de spade aici? Turnul. O realizare. Voi ați avut această suferință interioară din cauza unor lucruri care nu au funcționat sau poate ați avut o revelație. Ați descoperit ceva care v-a deranjat, ați descoperit ceva care v-a necăjit, să spunem, dar regele de spade este perfect capabil să tragă linie și să spună stop și de la capăt. Este un om foarte lucid, foarte coerent și foarte stăpân pe emoții. Inteligent, de altfel. Pentru cei care aveți un examen picat, voi sau copiii voștri, așa trebuia să fie. Nu era acela drumul. Avem 4 de cupe. Nemulțumirea voastră v-a dus aici în 8 de spade sau lipsa bucuriei vieții. Soarele intră în leu și aduce bucuria vieții. Venus retrogradează în leu, în pasiune, în bucuria vieții, tocmai pentru ca voi să vedeți din trecut de ce ați rămas lipsiți de bucurie, de plăcere, de pasiune și de iubire, să remediați aceste lucruri, să vă redobândiți încrederea în voi și vă să deveniți stăpâni pe viața voastră și să spuneți sunt bine. Pentru că sunteți bine. Au ieșit 2 de spade și regele de spade din nou. Îmi este teamă de ce aș putea să aflu sau îmi este teamă de puterea mea sau îmi este teamă să discut despre niște lucruri cu cineva. Unii dintre voi aveți un secret și v-ați sătura să îl cărați sau aceste provocări sunt legate de bani pe care acum le rezolvați sau o instanță și așteptați cu sufletul la gură o decizie. Luna toată stă sub semnul fericirii și al alchimiei. Mă apăr. 7 de monede. Este o lună a răbdării. Neliniștea. Aveți o neliniște, doriți să aflați ceva, ați făcut presiuni să aflați ceva sau neliniștea aceea v-a cauzat o presiune psihologică teribilă aici, împărăteasa. Până la sfârșit de lună primiți lucrurile pe care vi le doriți sau vă liniștiți voi în interior. Venus este aici, în retrogradare, casa 7 spune în Fecioară. S-ar putea să elimini din viața ta niște oameni acum pentru totdeauna. Prieteni, parteneri de afaceri, iubitul, iubita, soțul, soția, pentru că în fața ta este cineva mai bun, fericirea ta și trebuie să transformi ceva, să te lași purtat de vânt. Iau aici o carte. Ce înseamnă împărăteasa? Ce aduce Iulie? 7 de monede. Răbdare. Să nu vă grăbiți. Să luați câte un lucru pe rând și să mergeți în pas cu ritmul vostru propriu. Nu vă grăbiți. Lăsați lucrurile să se întâmple pentru că se așează mai bine decât ați putea voi să le așezați. Primiți niște vești pe care le așteptați de mult timp. Ceva ce ați așteptat devine realitate. Talismanele. Un concediu bine meritat, o vacanță, poate fi aici, bucuria, vă bucură o vacanță, vă bucură o vizită, faceți rost de bani pentru o vacanță, o reparație, poate aveți nevoie de bani pentru o reparație în casă, pentru care rezolvați.
Inima voastră este închisă pentru că nu aveți niște vești sau stați cu sufletul la gură, dar primiți vești. Sunteți magicianul în luna iulie, iată, magicianul, aveți puterea să treceți peste tot ce apare în calea voastră cu o foarte mare ușurință, iar regele de spade spune, cu înțelepciune, gândește limpede, cugetă limpede, pentru că reușești. Cheia, niște amintiri, emoții din trecut. Cineva din trecut poate apărea acum. Atenție, că am spus că este ceva temporar. Da, se poate să devină ulterior ceva nelimitat, dar nu întotdeauna se întâmplă. Ceva foarte fertil, crește. Nu vă îngrijorați pentru că răsare de nicăieri soluția potrivită pentru voi. Vărsătorul, iată, regele de spade, un prieten bun vă poate ajuta, vă puteți baza pe un prieten bun luna aceasta. O noutate, va fi o energie cu acțiune impulsivă sau poate voi ați fost impulsiv și trebuie să vă calmați puțin și să vă relaxați pentru că lucrurile se rezolvă. O lună a iubirii pentru voi aici, în care veți fi curtați, aveți protecție, vă simțiți în siguranță, veți fi în siguranță în relația voastră de iubire. Cineva din familie, de asemenea, faceți pace sau vă ajută sau are nevoie de iertare. Avem un H aici și un X, o îmbrățișare strânsă. Sănătatea este bună, evitați dulciurile, steaua, vindecarea, poate ați fost sub un tratament pe care acum îl încheiați cu bine. Din nou bufnița, regele de spade, un medic, un mentor vă ajută. Inițiala U, un oftat, oftați de bucurie când îmbrățișați pe cineva sau cineva vă întinde o mână de ajutor. Când nu vă așteptați, racul, luna nouă vă aduce daruri din rac, din casa 5, o bucurie, o ieșire în oraș, cineva care vă curtează. Inițiala F, puterea să treceți peste orice, trebuie să fiți conștienți doar. Transformarea, abundența, vi se schimbă norocul la nivel financiar. Aveți o șansa pe care o așteptați aici în planul material. Din nou H, cineva vă corespunde și aici cineva vă salută. V-am spus, vă trimite mesaje, primiți fie un mesaj la care nu vă așteptați. Dulce, drăguț, cineva vă curtează și sunteți surprinși. Un berbec mai este aici, un început în iubire. Ce începe acum și are legătură cu relația voastră de iubire, este pentru că trebuie să se întâmple încă o dată bufnița. Cineva este cu ochii pe voi și vă salută. Însăși destinul vă salută să închideți o karma, să terminați cu o perioadă de așteptare. Închideți un efect, veți respira ușurați și din nou steaua, două drumuri se întâlnesc. Vă întâlniți cu cineva, cândva, neașteptat, dar de acum se dă tonul, de acum se pornește acțiunea. Cam atât pentru voi, dragii mei, în luna iulie. Un capricorn mai apare aici, un berbec, am spus. Să fiți sănătoși, să aveți parte de iubire, de sănătate, de lucruri bune, de reușită și de tot ce vă mai doriți voi și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!